Bună ziua, bine ați venit la VB Exclusiv Autocasion. Eu sunt Severina Beldie, sunt director de vânzări. Firma noastră este înființată în anul 2019, chiar recent, în noiembrie, și vă oferă oportunitatea de a vă închiria niște mașini cu totul deosebite, cum ar fi Ferrari 488 Spider, Lamborghini Huracan, AMG GTS, R8 V10 Plus, M2 Competition și lista continuă. Totul pentru ca voi să aveți parte de o experiență unică. Pe lângă faptul că minunățile astea de mașini le închiriem pentru voi, să vă bucurați de ele în regim de rent-a-car, mai organizăm și super evenimente, care așa se numesc Super Car Challenge, pe circuit, momentan pe circuitul de la Dâncata, Motor Park Dâncata, unde facem evenimente cu aceste mașini, cu aceste supercaruri, unde voi puteți să simțiți în adevăratul sens al cuvântului puterea acestor mașini. Însumate, cele 5 mașini ajung undeva la 3000 de cai. Imaginați-vă cum este să experimentați această putere pe circuit, în regim controlat, la viteze super mari. Cea mai scumpă mașină pe care o avem în parcul nostru actual este un Ferrari 488 Spider, o bijuterie de mașină, e decapotabilă, e roșu Ferrari, este exact ce trebuie pentru o zi de vară sau de primăvară, cum este chiar acum afară. Tipul de clienți ce ne calcă pragul sunt niște clienți cu totul deosebiți. De ce zic asta? Pentru că în momentul în care îți dorești să închiriezi genul ăsta de mașini, înseamnă, pe lângă faptul că ești pasionat de asemenea mașini, îți dorești să și testezi că ai putere pe care îi are și să o testezi, de ce nu să o și cumperi după. Pentru că noi avem această opțiune, această posibilitate, dacă vii să închiriezi mașina pentru o zi, pentru o săptămână, dacă îți place, poți să o și cumperi de la noi. Odată ce ne calci pragul, o să vezi că aici atmosfera e cu totul deosebită. De ce? Totul transmite un mediu familiar, un mediu în care te simți ca într-o adevărată familie. Colegii mei sunt de fapt ca o familie pentru mine și îmi doresc să-ți transmit și ție, drag client, când vii la noi lucrul ăsta. O să observi lucrul ăsta în momentul în care ne pășești pragul. Acum, ce-mi doresc în încheiere să îl las pe colegul meu, pe frățiorul meu, ca să zic așa, Vio, să-ți prezinte parcul nostru de mașini, care sunt sigură că o să-ți placă tare. Lyfta vanting, nikunting nari Pampaya kattos, okei, kattos Ekkon talanna verutajasi Za uoe fruik niin maja Lyfta vanting, nikunting nari Pampaya kattos, okei, kattos Ekkon talanna verutajasi Za uoe fruik niin maja Lyfta vanting, nikunting nari Pampaya kattos, okei, kattos Ekkon talanna verutajasi Za uoe fruik niin maja Lyfta vanting, nikunting nari Pampaya kattos, okei, kattos Ekkon talanna verutajasi Numele meu este Viorel Băilă și vreau să vă spun și să vă prezint câteva mașini din parcul nostru. În mare, noi avem mai multe mașini sportive, deoarece ne place adrenalina, să spun așa. Vreau să vă vorbesc despre acest Mercedes. Este un AMG GT Edition 1, de aceea are și culoarea asta deosebită. Mașina are un motor de 4 litri V8 biturbo și dezvoltă undeva la 510 cai putere. Este o mașină mai specială datorită formei aerodinamice pe care o are, botul foarte lung, spatele scurt, eleronul care iese.
Așa cum v-am spus, mașina dezvoltă 510 cai putere. Este un motor turbo, biturbo, cu două turbine, V8. Motoarele AMG sunt făcute și lucrate manual de către inginerii Mercedes-Benz. Această mașină are în dotarea sa aceste scaune performance, care au o formă superbă și care au această formă scoică cu aceste găuri aici, care arată spectaculos. Sistemul audio care nu lipsește și bineînțeles este un sistem audio premium pe această mașină, Burmeister. Interiorul este bicolor, cum ar veni negru cu roșu, cum vedeți și dungile roșii pe scaune, cu sături roșii pe bord, ca să fie în contrast. Logo-urile AMG sunt prezente peste tot, atât cât pe cotieră, cât și pe scaune, cât și pe volan, unde scrie emblema AMG Edition 1, pentru că v-am spus, mașina este Edition 1. O mașină mai exclusivă, este vorba despre un Lamborghini Huracan LP610-4. LP610-4 reprezintă modelul mașinii, mai exact 610 cai putere, tracțiune integrală 4x4. Despre interiorul acestui Lamborghini n-aș putea să vă spun foarte multe lucruri, deoarece arată incredibil, o tentă de sportivitate maximă. Ce să mai vorbim, ești într-un Lamborghini, așa că acest buton nu reprezintă mai mult decât acest sunet. Vrem să vă recomandăm cu tot dragul și aceste produse pe care noi le folosim la întreținerea mașinilor noastre, produse ce nu le găsești în orice benzinărie din România. Acest lichid de parbriz, cât și acest antigel, cât și alte produse pe care le găsiți pe New Design Composite. New Design Composite este site-ul pe care poți să găsești aceste produse super bune.